Moldoveanca cu vestă, Roșcatulus tarancues vestatus. Această specie, foarte răspândită prin timpul răposatului, o întâlnim acum și prin savana noastră, împreună cu alte surate de ale sale. O recunoști ușor, după dacia albă ce o deține, evidențiindu-se însă abia atunci când coboară, prin antica vestă, puloverul portocaliu cu bule și eventual papucii de casă rozi, indiferent de starea vremii. Are un accent enervant de moldoveancă, expresiile sale preferate, care de altfel definesc specia, sunt: frate, frate, da brânza pe bani, minciuni, eu fac alergie la minciuni, 50.000 banii mei a mei. Specialiștii cred că moldoveanca cu vestă este erudită cu cele 4 specii de telefonie mobilă și fixă, deoarece atunci când are o problemă cu cineva, este în stare să-i sune tot regnul animal.